Bun găsit tuturor la un nou proiect de dezvoltare personală pe care îl coordonează aici la Centrul Cultural Pitești psihologul Cosmina Olteanu. Bine ai venit, dragă Cosmina! Bine v-am găsit! Și îți mulțumesc că ne-ai propus și, bineînțeles, am acceptat imediat cu mare bucurie acest nou proiect de dezvoltare personală sub genericul Împreună pe drumul de la ego către sine. Ce frumos, ce interesant sună! Și pentru prima ediție a proiectului tău sau ediția de ianuarie ne-ai ales drept temă substanțele neuronale ale fericirii. Dar să o luăm pas cu pas, încă o dată îți mulțumesc pentru că te-ai alăturat echipei sau familiei Centrului Cultural Pitești și așa cum ai spus tu atât de frumos și așa am scris și în comunicatul de presă, îți dorești ca acest proiect să vină în sprijinul semenilor care au nevoie de sfaturi, de recomandări și, bineînțeles, avizate pentru că tu ești psiholog. Încă o dată îți mulțumesc. Mulțumesc și eu, Carmen, pentru că mi-a oferit această șansă și este o șansă și pentru mine și, într-adevăr, și pentru ceilalți, pentru că, făcând lucruri împreună, avem șansa să ne dezvoltăm. Suntem oameni sociali și este foarte important să ținem cont de bucuria celorlalți. Și îmi place pentru că tu îmbini psihologia și studiile tale pe care le-ai aprofundat pe lângă facultate. Știu că studiezi foarte mult, îmbini cu partea de spiritualitate, ești și soție de preot și împreună faceți lucruri minunate. Sunteți o familie specială, ai și o fetiță minunată care este aici și știu că a venit să te susțină, dar o vom prezenta ceva mai târziu. Acum să începem cu definirea, ți-aș propune eu, a celor doi termeni, pentru cei care nu sunt foarte familiarizați cu aceste concepte până la urmă. Ego, dar și sinele. Păi, să începem cu începutul. Proiectul mi-am dorit să se intituleze așa, pentru că, de fapt, este, în realitate, o temă generică a noastră, a tuturor. Este, așa cum ai spus și mai devreme, de fapt, un țel al nostru, al tuturor, să dezvoltăm ceea ce Dumnezeu ne-a dat. Așa cum ai spus mai devreme, îmbin latura psihologică cu spiritualitatea, pentru că domeniul acesta, spiritualitatea, de fapt, este cel mai înalt stadiu de evoluție uman pe care... Cea mai înaltă treaptă. Cea mai înaltă treaptă, dacă este să vorbim de piramida lui Maslow, unde avem nevoie de acest insight, se numește. După ce noi ne îndeplinim nevoile de bază, eu consider că totuși, de când ne naștem, simțim prezența lui Dumnezeu, dar nu o putem și nu știm să o definim ca atunci când suntem mai maturi, mai conștienți. Ego-ul este instanța pe care noi, cu care noi ne naștem și ne naștem la nivelul, la un nivel scăzut, în sensul că la un nivel de subiectivitate. Ego-ul este teoretic, tot ce putem noi să percepem subiectiv. Nevoile noastre primare, tot ce facem în viața de zi cu zi și ne raportăm de la educație, atunci ego-ul se dezvoltă. Noi spunem că avem propriile noastre idei, dar de fapt nu sunt. Ele sunt o combinație între ADN-ul nostru și ceea ce moștenim de la... din educația noastră, de la părinții noștri, de la bunici, de la străbunici. Din societatea, practic. Din societate, mai târziu. Din modelul nostru social. Exact, exact. Prima dată, bineînțeles, că ne naștem cu un anumit tipar, depinde acum, de fiecare persoană. Apoi, ușor, ușor ne influențează, bineînțeles, mama. Cea mai mare influență, mama. Apoi, imediat, tata. Aș spune, cam pe același nivel și tata de influență. Da. Și apoi, deci jumate din ADN mama, jumate din ADN tata, apoi ne influențează mediul. Vin bunicii, vin
prietenii, vine grădinița, vine, adică societatea, de fapt. Da. Asta înseamnă, semnifică, de fapt, grădinița, etapa grădiniței. Și ușor, ușor începem să vedem cum fetițele, cum băieții se comportă și spunem că vrem și noi să facem la fel. E, așa crește ego-ul. Înseamnă să fac ceea ce îmi face plăcere, prima dată de ce am nevoie, ca nevoi de bază. Fac o paranteză, nevoile de bază înseamnă nevoi primare, adică nevoia de a mânca, nevoia de a avea o temperatură constantă a corpului și firească pentru mediul de viață și confortul personal, da? Nevoia de a ne odihni, de a dormi, de a bea, bineînțeles, așa, nevoile sexuale și deci acestea sunt de bază. Bineînțeles că nevoia sexuală este o nevoie care se dezvoltă pe parcurs, nu, deși după Freud ele se dezvoltă anumite impulsuri de când copilul este, Freud explică nevoia lui de a suge la sân, ar fi o nevoie sexuală sau, dar astea sunt, bineînțeles, niște detalii. Da, da, da. Pe care le, cumva, le integrăm așa în discuție. Da. Apoi, nevoia socială se dezvoltă undeva la, după 2 ani. De aceea se începe grădinița în jurul acestei vârste, pentru că noi avem niște stadii, și Erikson vorbește despre stadii, stadiile copilului, motor, locomotor, de învățare și tot așa. Și ușor, ușor, ego-ul începe să se dezvolte din punctul ăsta de vedere, în sensul că după nevoile primare, începe să vadă viața și el din propria lui perspectivă. Cu toate că, așa cum am vorbit mai devreme, ați văzut câți factori deja l-au influențat pe acest om, omuleț, da? În devenirea lui. Da. Și atunci începe să considere că un comportament anume îi face plăcere, că un comportament anume îi poate da anumite beneficii, cum unii consideră că copiii sunt cumva parșivi. Am mai discutat despre lucrul ăsta, nu este vorba de asta, sunt doar, ei sunt de fapt emoție pură și instinct. Și atunci ei simt foarte bine substanțele acestea neuronale și pun în practică. Adică dacă am țipat sau m-am strâmbat și am primit asta, e ok. Atunci fac în continuare. Deci nu conștientizează firesc, nu manipulează. Adică asta încerc să explic. Cu ce mai vine în atenție acest lucru, vreau să subliniez faptul că copiii citesc foarte bine mimica noastră expresivă. În sensul că dacă eu îi spun copilului un lucru pozitiv și fața mea transmite ca și gestică un mesaj negativ, adică sunt cu colțurile gurii lăsate, ochii sunt încruntați, fața este încruntată, copilul nu va percepe un mesaj pozitiv, chiar dacă el în realitate este un mesaj pozitiv. Foarte interesant ce spui. Da. Deci, dacă vrem să-i spunem și să-i povestim despre a învăța, despre a face un lucru în general bun, de asta tonul să fie cât mai calm, dar degeaba ai tonul calm dacă tu te răstești. Adică dacă tu, mimica este așa. Sau alți părinți, ce mai fac? Vorbesc despre un lucru serios, ha-ha-ha-ha-ha. Și atunci îl percep într-un mod cumva defazat, așa, adică, ok, e o glumă, da? Deci, da, bine, accentuez pe expresia facială, pe copii, ton, pe modul cum te adresezi unui copil. Sunt foarte atenți, copiii sunt foarte, și noi, în general, numai că noi, de-a lungul timpului, adică cu cât evoluăm mai mult, Mai punem măști, exact. Adică sunt sigură că atâta timp cât cineva se uită într-un mod urât la noi, deși cred că nu conștientizează, dar ne putem învăța într-o, cumva, să ne punem așa mască de, o mască mai depresivă, mai tristă, da? Și atunci mesajele noastre, clar, fără să vrem, vor influența un mod așa mai
negativ în discuții, da? Sau alții care, cred că am văzut cu toții, sunt persoane care povestesc evenimente tragice zâmbind, adică, da? Și se întreabă, dar ce se întâmplă cu mine? Pentru că lumea mă ia într-un mod destul de... Drept insensibil sau... Da, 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 exact. Deci expresivitatea ne influențează pe noi toți. Pentru că este primul, una dintre... Limbajul mimico-gestual care e imediat perceput. Este dezvoltat de la naștere. De asta ne influențează. Chiar dacă noi considerăm că atunci când creștem, avem impresia că celelalte simțuri pe care le-am avut când eram mici mai funcționează așa și rațiunea preia controlul, de fapt nu este așa. Deci acesta este ego-ul. Ego-ul înseamnă că fac numai ceea ce îmi place mie. Mă raportez doar la mine, doar la nevoile mele și mai ales la plăcerile mele. Sunt foarte... Indiferent dacă ceilalți sunt influențați pozitiv sau negativ de ceea ce am eu nevoie. Da. În sensul că ego-ul este ceea ce ține doar de mine și de experiența mea. Este o subiectivitate absolută. De fapt, ca și traducere în zona asta spirituală, nu mă refer la zona teologică, pentru că nu dețin asemenea informații în termenii teologici, bineînțeles. Ești psiholog. Dar sunt psiholog și atunci vorbesc de latura spirituală. Ego-ul, de fapt, este decăderea noastră. Da? Cumva Dumnezeu este subiectivitatea absolută, obiectivitatea supremă. Deci și sinonimia ego, orgoliu și așa mai departe. Da, da, eu. Egoism, ego, eu. Egocentrism. Deci da. Ego înseamnă eu. Da, eu-l meu. Greacă ego. Exact. Da. Exact. Și atunci eu-l acesta teoretic ne, cumva ne oprește. Și asta vrea Dumnezeu de la noi. Să ne dezvoltăm de fapt sine, să mergem către sine. Noi, înainte de decădere, am fost sine. Cum definești sinele? Pe baza studiilor tale, dar și din perspectiva spirituală. Da. Deci, revenind un pic la ego, ego-ul în extremă este cumva acea situație în care suntem în egoismul suprem. Adică nu... Intrăm și în zona de inconștiență. Nu mă văd decât pe mine. Da, intrăm într-o inconștiență totală. Oricum, psihicul uman conștientizează undeva la 10%, deci din 90%, din capacitatea lui de 100%, să zicem, conștientizăm doar 10%. Deci 90% este inconștient. Vă dați seama ce realitate suntem. Sau da. Ce realitate percepem. Exact. Suntem. Știi cum se spune? Fiecare cu realitatea lui. Și iată cât percepem. Și cu cât rămâi mai mult în ego, se duce și mai mult din, și din ăștia 10%. Te desprind. Exact, total, exact. Iată exact. Ceea ce ar putea duce la schizofrenie. Schizos, da? Schizma schizos, da, sufletului exact. De realitate. Cumva se, omul când atinge această boală, intră în această boală, nu îi se declanșează în primul și în primul rând imediat. Sunt semne. Mergem către zona asta de tristețe foarte mult, apoi intrăm în depresie, apoi vin semnalele de demență și cumva creierul care se dezvoltă, în, de exemplu, la un adult sau la un făt, deja începe să se... Haide să folosesc cuvântul, să se stingă anumite părți din el, da? Și atunci mergem către demență, pentru că neurotransmițătorii, tema zilei de astăzi, cel puțin dopamina și serotonina se află în creierul, în partea frontală aici, da? Demența este localizată undeva în spate, deci creierul ia pauză aici, nu mai ușor nu mai funcționează în zona aceasta frontală și trecem pe creierul acesta secundar, da? Unde rămânem doar la zona aceasta de senzații primare. Acesta înseamnă ego. Deci noi nu ne mai folosim teoretic jumătate din creier. Iată cât de nociv este ego-ul, să rămânem doar cu ego-ul nostru. De aceea este foarte important și să conștientizăm importanța proiectului pe care le-ai propus, să mergem, să parcurgem împreună drumul de la acest ego care ne ține pe loc sau, Doamne ferește, mai mult decât atât, ne poate duce în diverse patologii, până la schizofrenie, cum spuneam. Este pierderea totală de sine. Da, sigur, da, da. sigur, da? Și cât de important este să conștientizăm sinele din noi și să mergem către el lăsând ego-ul în spate.
Când m-am gândit la acest proiect, tot timpul, de fapt, la un moment dat te gândești ce temă să fie generic. Și, de fapt, asta este meseria asta, exact acest lucru facem. Fiecare ședință, practic, psihologia conștientizarea, merge către conștientizare, da, a psihologiei. Să reduce ego-ul și da. Să mergi către sine. Cum definim sinele așa, da. Pe înțelesul tuturor? Sinele pe înțelesul tuturor este partea noastră din Dumnezeu, sau partea, pentru cei care nu cred în Dumnezeu, partea noastră spirituală. Ați văzut, deci oricât cât am face, sau pe ce domeniu ne-am axat, suntem medici, suntem psihologi, suntem preoți, suntem, nu știu, contabili, suntem oameni de știință, oameni de artă. Muncitori, fermier, absolut orice. La un moment dat, în viața noastră, deși ego-ul se dezvoltă și învață și are experiențe, învață din lucruri bune și din lucruri mai puțin bune, la un moment dat există o situație în care nu mai merge nimic. Și atunci și ateu, dacă ești, vine, simți o forță din exterior. Care este nevoia să ceri ajutorul. Să ceri ajutorul, da. Nu mai funcționează absolut nimic, niciun sfat, nici o învățătură, absolut. Deci este firească. Și vă spun din propria experiență. Da, blocajul total. Da, blocajul total. Vă spun din propria experiență, este foarte bun domeniul psihologic, dar, repet, fără a face o corelație și cu celelalte, cum să vă spun, instanțe ale noastre, adică instanța fizică, să ne ocupăm, să facem analize, să mâncăm sănătos, să ne odihnim, să mergem la doctor. Asta înseamnă instanța, prima instanță, instanța fizică, și să facem sport, să ne îngrijim și de trup. Da. Apoi să avem un psiholog, în general, cam cum ar fi un duhovnic. Nu înseamnă să mergem fiecare săptămână la psiholog, pentru că nici n-ar fi sănătos. Și fiecare în viață are perioade. Cerem anumite idei, orizonturi. Deci nu, psihologul nu știe, nu este atot știutor, nu este Dumnezeu. Și nu dă rețete, că așa ar fi o rețetă fericită, general valabilă și toată lumea ar aplica-o. Psihologul îți dă multe perspective și te ajută să te regăsești. Orizonturi. Sau orizonturi, da, cum spui tu. În general, mai frumos, da, mai larg. Noi, în general, cunoaștem un singur orizont al familiei noastre și, bineînțeles că, acum nu încerc să demontez faptul că familiile noastre nu știu nimic, ba da, dar nu știu totul. Nu au cum să știe totul. Normal. E și normal, da? Și atunci ne îndreptăm către, când ne mărim, ne îndreptăm către toate domeniile. Și așa cum avem un psiholog, avem și un duhovnic. Mai mergem la o slujbă, mai ascultăm și noi ceva. Mai facem și noi o rugăciune. Rugăciunea colectivă și individuală în casă. Exact. Și mă duc și singur la biserică, dar este foarte frumos să ascultăm și slujba atât când ne permite timpul sau dispoziția. Dar este foarte bine acea idee de comuniune, a te ruga împreună. Nu numai rugăciunea, la biserică, acolo, în comunitatea respectivă, se și cântă. Și da. Muzica este terapia sufletului și chiar sunt terapii în psihologie. Meloterapiile, care sunt foarte, foarte... Și puterea bine. Cuvântului, pentru că toate cântările bisericești exact. Au cuvinte puternice, au niște mesaje care se adresează direct sufletului, liniștirii minții. Sinele este exact complexitatea creierului uman, în sensul că, deși un copil este instinctual, este mai pur, dar nu știe să ne spună efectiv cine este Dumnezeu. Și atunci depinde ce îi spunem noi cine este Dumnezeu. Și repet, Dumnezeu este obiectivitatea supremă, adică sinele suprem, din care se spune, bineînțeles, în mitologii, cum știm și foarte bine în cartea creștinilor în Biblie, se spune că Dumnezeu a făcut omul și că noi suntem parte din Dumnezeu. Adică avem sine, avem această sinele parte. Este... acea părticică din Dumnezeu, da, pe care noi o simțim câteodată ca sufletul nostru, da? Da. Când te doare ceva, e sufletul sau conștiința, sau cum să definim noi mai bine sinele încât să înțeleagă. Da, exact. Lui. Sinele, după cum am spus în procente, creierul percepe ca și conștiență doar 10%, restul este de 90% inconștient.
Și treaba noastră este să trezim din ce în ce mai mult partea inconștientă, adică să tindem cât mai mult către Dumnezeu. De fapt, Mântuitorul era conștiință supremă în trup uman. De asta percepea, simțea absolut tot. Știa ce se întâmplă cu noi. Știa ce înseamnă un exemplu pozitiv, un exemplu negativ. Noi avem mici fragmente de conștientizare. Atunci când ne apropiem în rugăciune de Dumnezeu, ați văzut că deja începe intuiția să lucreze foarte mult, creativitatea, iarăși înseamnă lucrul ăsta. Sau mai spune și instinct. Instinctul, da. Se spune că instinctul înseamnă să facem ceea ce sufletul... Primul impuls. Da, da, nu prea facem. Așa este, încep îndoielile și apoi te pierzi în idei. Sigur. Și atunci, sinele, de ce Dumnezeu reușește să iubească necondiționat? Păi, în obiectivitatea supremă, asta înseamnă, de fapt, obiectivitate supremă egal iubire necondiționată, putere de iertare necondiționată, pentru că dacă ai întreba orice om... Greșește și la cât greșim noi, după rațiunea noastră, nu știu cât de mult ne-am mai iertat, dar el, Dumnezeu, adică, reușește să facă această, cum să vă spun, această conștientizare supremă, în sensul că știe de unde ai acel comportament sau de ce ai făcut un anumit lucru. Reușește să facă corelația dintre cauză și efect foarte bine. Noi nu prea facem asta. Este bine că ai abordat acest aspect, pentru că aș vrea să te întreb cum vezi tu că ne influențează ego în funcție de tipologia umană, că fiecare avem o anumită tipologie. La unii ego probabil este mai accentuat, la alții este mai scăzut. Care este explicația? Ego-ul, de fapt, se dezvoltă nu neapărat după temperament, e adevărat, fiecare om se naște cu o anumită tipologie de comportament și este, de fapt, acest ego este egal în măsura tuturor oamenilor. Și el se dezvoltă, nu neapărat de la tipologie, repet, ci se dezvoltă prin experiențele vieții. Dar, în momentul în care un om, într-adevăr, are acel temperament mai coleric sau temperamentul acesta melancolic, e adevărat că anumite părți ale ego-ului se accentuează. Sau se diminuează, melancolici. Dar, cumva, în psihologie, am mai spus lucrul ăsta. Ego l-are toată lumea. Da, deci ego găsim la toată lumea. Toată lumea și este într-o... Așa cum corpul nostru este la fel pentru noi toți, hormonii noștri sunt la fel pentru noi toți, așa avem și ego, bineînțeles, el se dezvoltă. Și atunci viața noastră, cel puțin pe Pământ, este un exercițiu de a lăsa ego-ul în spate, a ne debarasa cât mai mult de el și a merge către sine. Să-L căutăm pe Dumnezeu fiecare... Nu îl debarasa, îl transformăm. Mai frumos. Deci orice parte anulată, la un moment dat se reactivează. Da, orice reprim, da. Exact, da. Deci ego-ul se amplifică, da. Da, dacă ne imaginăm că ar fi un fel de paharul acesta, da? Și noi trebuie să transformăm. Aici este ego-ul jos, este ego-ul, totdeauna este asociat cu zona de jos, el trebuie urcat. Deci, ca și treaptă. Vă aduceți aminte? Da, foarte frumos ai spus. Nu scăpăm de el, ci îl transformăm. Ioan Scăraru vorbește despre scări. Da? Deci a urcat, de fapt, în Scriptură, totul este real. Totul este minte, spirit, trup. Absolut totul. E adevărat că sunt cuvinte cu dublu sens. Și vorbesc, de fapt, despre tot ce se întâmplă în corpul nostru, în sinele nostru. Sinele nostru este înăuntru nostru. Mai sunt întrebată, dar unde înăuntru nostru? O să facem spre final un exercițiu către conștientizarea sinelui. Da, interesant. Și trecând mai departe,
la sine și la influența lui. Noi avem un anumit temperament cu care ne naștem, general, și cu influențe din celelalte. Deci nimeni nu are un... de fapt, toată lumea are un singur temperament cu anumite influențe. Și atunci este bine să ținem cont de lucrul ăsta. O să vorbim, poate, clar, de fapt, în alte emisiuni. Ne-ai deschis un ABC pe drumul de la ea către sine și vor fi multe proiecte, inepuizabile, multe ediții ale proiectului, practic inepuizabile. Pentru noi să fim sănătoși să le facem. Exact, pentru că relațiile, de exemplu, relațiile noastre influențează acest lucru. Temperamentul nostru nu o să meargă cu alte temperamente, clar. Și noi, dacă nu ne știm tipul de temperament pe care, probabil, vom face și o emisiune în acest sens, da, altă dată, o să vedem ce temperament se potrivește cu alt temperament și ce nu se potrivește. De asta se întâmplă și anumite divorțuri sau anumite despărțiri sau colaborări care încetează sau colaborări în care... Este vorba de compatibilitate. Exact, exact. Și atunci, deci dacă am structurat aceste două concepte, ego și sine, pentru toată lumea, deci înțelegem, ego-ul este subiectivitatea supremă, da, în pol înseamnă că ni se anulează la un moment dat, ne deconectăm clar de partea spirituală și rămânem numai în stadiul acesta carnal. Da. Stadiul uman, deci numai mai avem nevoile primare, cele de bază, ceea da, ce... Da, ceea ce este trist, pentru că... Nu înseamnă evoluție, înseamnă o stagnare care și duce moarte. La boală și moarte. Moarte, da. În final, înseamnă moarte. Pentru că celulele noastre umane putrezesc, merg către pierire, da? Și atunci sinele merge întotdeauna către veșnicie, în orice credință. De aceea și Dumnezeu este asociat cu cerul, cu cea mai înaltă treaptă, latură, da? De aceea El este peste tot și pretutindeni, este atotzitor, ține absolut totul de domnia sa, atot iertător și atot iubitor. Și atunci începem să ne îndreptăm către creier, studiem creierul. Și ajungem așa ușor, ușor la substanțele neuronale ale fericirii. Iată ce parcurs frumos până aici și cred că este clar pentru toată lumea. Sigur. Noi avem mai multe substanțe neuronale, bineînțeles. M-am oprit la substanțele neuronale ale fericirii. Deoarece hormonii fericirii. Hormonii fericirii, bineînțeles, în limbaj așa general și cunoscut. Noi cumva, adică mi-am dorit să vorbesc despre acest subiect pentru că suntem la început de an și cum și tu mi-ai direcționat lucrul cine ăsta. Cine se gândește la fericire? Da. Cine nu vrea să fie fericit? Și atunci, hai să ne gândim și din punctul ăsta de vedere. Cu ce ne poate ajuta un psiholog să mergem către fericire? Creierul nostru, cumva, este centrul de comandă. Clar. Este calculatorul nostru, laptopul nostru. Este tot ce controlează. Sau mintea noastră, mintea și noastră. Iar vreau să mai facem o discuție, că și mintea ne minte și, până la urmă, tot la sine ajunge. Din ego ne minte. Din ego ne minte. Te rog. Da. Și atunci, până noi ne naștem, bineînțeles că fătul îi se dezvoltă creierul prima dată și inima și până se naște fătul, are milioane de neuroni. Acești neuroni formează acele celebre rețele neuronale. Sinapsele, da. Sinapsele, bineînțeles. Prin care un neuron trimite informație unul altuia prin aceste sinapse și prin aceste rețele neuronale. Prin ce? De ce spune Dumnezeu? La început era cuvântul. Pentru că este foarte important, cuvântul transmite gândul. Și gândul transmite, ce transmite? Substanța. Și substanța influențează corpul și transmite impulsuri către organe și către tot ceea ce facem. Gândul negativ creează rețele neuronale negative, gândurile pozitive, rețele neuronale pozitive. Și acum, dacă noi nu suntem perfecți, și clar nu suntem perfecți, vă imaginați de ce este important ca atunci când creștem, sau și părinții noștri, și neamul nostru, să nu rămână doar într-o singură educație.
Pentru că, așa cum am și spus, deci nu pentru judecată, ci așa cum spune Dumnezeu, nu există om fără de păcat. De fapt, El nu se referă neapărat că noi suntem murdari sau suntem greșiți. Da, nu. Ci pentru că... E vorba chiar și de gând, gândul pe care îl transmit. Dacă stăm să ne gândim, erau prima dată oamenii peșteri, deci au tot evoluat. Clar, noi o să fim mai involuați decât ceilalți, deci clar, facem și lucruri mai puțin bune decât alte generații. Și atunci noi, dacă nu evoluăm, clar, se moștenesc în ADN anumite rețele neuronale. Și dacă eu le dezvolt, este foarte simplu, spune Dumnezeu, dar în același timp și foarte, foarte, e o muncă foarte asiduă, substanțele neuronale se pot, sunt, influențează aceste rețele și ele se calcifiază. Dar, prin cuvânt și prin puterea lui Dumnezeu, noi putem să recreăm alte substanțe, alte rețele neuronale sănătoase. Asta vrea Dumnezeu, de fapt, de la noi. Să nu rămânem în rețelele familiale. Deci să nu devenim cumva... Să nu rămânem doar în programele mentale. Exact, care, exact. Așa tindem toți. Așa tindem toți. Mama făcea așa, tata făcea așa, bunica făcea așa. E adevărat că făceau și multe lucruri bune, dar ca orice om făceau și lucruri greșite. E bine să vrei, dar să și evolueze. Exact. Și să nu le repeți greșelile. Exact. De la, nu știu, tiparele acestea, cum să vă spun, de la cele mai elementare, nu știu, cum făceau patul, cum zugrăveau casele, până la comportamente. Cum se comporta în anumite momente de stres, cum încerca să învețe anumite lucruri, cum încerca să facă față, ce relație avea, cum... Totul ne influențează, absolut totul. Deci, repet, deci factorul decizional, personal, este foarte mic. Ne amăgim, cum spunem. Chiar dacă ne iubim foarte mult părinții, bunicii, ei au trăit la vremea lor. Noi trăim în alte vremuri și noi trebuie să ne adaptăm. Și nu au fost Dumnezeu. Da, așa este. No, oricum ne vedem părinții ca și Dumnezeu până la o anumită vârstă și apoi toți am... bine să ne trezim. Da, toți am simțit când am crescut că ne-au supărat. Da. Așa, este normală această tendință. Începem să simțim cam din adolescență. Da, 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 este normală tendința de supărare. Nu mai suntem de acord cu ei, chiar dacă iubim foarte mult, da, îi respectăm. Dar nu asta este... nu înseamnă să le copiem comportamentele. Da, unii fac lucrul ăsta și merg în demență. Este normală etapa asta, deci etapa... de adolescență, este etapa răzvrătirii. Este bine să rămână acolo. Dar mulți se supără pe părinți până la 70 de ani, 80, poate, Doamne ferește, se și tu. Pentru că, de ce se întâmplă? Aceste substanțe neuronale sunt, de fapt, exact, ca și lichide, da? Și atunci, ele au o anumită valență. Ele se ridică și scad, după gândurile noastre. Au fluctuație. Au fluctuație, că nu mai învenea acest cuvânt. Și prin această fluctuație se naște temperamentul nostru, bineînțeles. Avem hormon feminin și masculin în funcție de acești doi hormoni, estrogenul și androgenii masculin, adică testosteronul, de fapt. Le avem și noi femeile, au și bărbații, să ne naștem toți cu ele, numai că ne naștem în anumite concentrații. Principiul energetic yin-yang. Da, bineînțeles. Dualitatea, așa, legea dualității, bineînțeles. Și atunci, acești hormoni se secretă într-o anumită concentrație după gândurile noastre. În momentul în care, iarăși revin la Biblie, acolo spune Dumnezeu tot ce este legat și de aceste substanțe. Mănâncă sănătos, ieși afară, dopamina, ieși la lumina soarelui, ai relații bune cu ceilalți, oxitocina se secretă. Oxitocina este hormonul relațiilor, hormonul îmbrățișării. Endorfinele înseamnă mișcare, înseamnă... Cumva, endorfinele sunt asociate cu, dacă vreți, morfina naturală. Deci, endorfinele, când se secretă, au efect analgezic. De asta, după ce facem sport, corpul se contractă, nu mai simțim anumite dureri. Bineînțeles, totul făcut în parametrii normali. Orice înseamnă exces,
merge către... Sigur, practic, mișcarea este esența da. Vieții, ca să o parafrazez pe o altă colaboratoare, Petruța Mihăilescu, esența, mișcarea, esența creației. Dacă nu ne mișcăm, stagnăm, exact cum spune, corpul moare, corpul se duce. Exact. Da. Și atunci, dopamina și serotonina sunt hormonii, de fapt, hormonii principale ai fericirii, general. Și prin... dar se face o distinție clară. Cumva dopamina ține de zona de ego, iar serotonina de zona de sine. Ia uite ce distinție, n-am mai auzit până acum, dar e foarte interesant ce spui. Da. Dopamina are legătură cu ce, cu ce ne satisface ca plăcere în, aici și acum și repede. Ține puțin. De aici se dezvoltă adicțiile din dopamină. Pentru că dopamina o putem regla și noi. Din pastile, din droguri, din alcool, din jocuri de noroc, din jocuri pe calculator, din relații sexuale. Dopamina hrănește ego-ul. Da, exact. Și serotonina hrănește serotonina sine. Hrănește sine. Foarte bun. Dezvoltă în continuare ideile. Da. Dopamina este hormonul care ne creează inclusiv adicții, repet. De asta este foarte important să înțelegem că atunci când cineva dezvoltă aceste adicții, merge către dependență și nu vrem să înțelegem noi ceilalți că boala psihică și tulburările psihice sunt foarte, sunt lângă noi. Cumva și noi suntem la o distanță foarte... Cam la graniță. La graniță suntem și noi toți. De fapt, spun medicii și că avem toate bolile... și noi le avem pe toate, dar sunt în stadii incipiente și depinde de noi dacă le dezvoltăm. Așa și cu bolile mentale, toți oamenii dețin tulburări. Tulburări de, din acestea formale. Tulburări de structură... De la fobiile simple, da, dacă mi-e frică, dacă văd, eu știu, o da, deci nu există om care să nu aibă tulburare. Până la exagerări și patologii grave. Da, da, exact. Dar patologiile și când deja tulburarea este o tulburare care a intrat în zona aceasta de bază, deci a intrat în zona aceasta de destul de inconștientă. Că nu mai poate fi controlată și conștientizată. Da, conștientizată. Din păcate, familia nu recunoaște lucrul ăsta. Este dureros pentru noi să vedem că, din păcate, vă spun o realitate foarte... concretă și foarte dură. Cred că avem un bolnav psihic în toate familiile, cel puțin unul. Da. Acel om care este foarte căpățânat. De fapt, nu, noi considerăm că este o educație proastă sau nu știu, că hai că o să îi treacă lui. Da. Îi amplificăm boala psihică. Deci un om care nu reușește să se conecteze și la el și la ceilalți și cumva să intre în sfera asta normalului și merge tot timpul către exagerare, deja nu mai este în zona normală. Da. Fie că vrem să recunoaștem, fie că nu. Așa este. Boala psihică nu înseamnă neapărat că te strânge de gât sau că ia medicamente. Exact. Dacă vedem un bolnav de schizofrenie care ia tratament, nu se definește, nu se diferențiază de noi. Așa este, da. Nu se diferențiază. Deloc, absolut deloc. Și atunci este foarte bine să fim radicali, oameni buni. Când persoanele noastre dragi nu se mai ridică din zona respectivă, sunt foarte triști tot timpul, de la 6 luni în sus, sau de la 6 luni în sus sunt foarte agresivi. Sau au obsesii, idei obsesive. Sau obsesii, da. Deci nu renunță la o idee. Dacă orice deranjează ceva, retrăiesc și se enervează exact. Și suferă la aceeași intensitate cu momentul în care au trăit. Merge către demență. Deci dacă vrem în realitate să-i ajutăm, îi îndreptăm și îi ajutăm să meargă către cineva specializat. Deci nu îi putem ajuta noi. Nu deținem informații. Oricât i-am iubit, oricât exact. Ne dorim să-i ridicăm, suntem depășiți. Suntem depășiți, este ca și cum am tratat pe cineva care s-a infectat acasă. Se poate o dată de două ori, dar dacă merge către zona aceasta de inflamație și febră... Și trupului ne mai descurcăm. Ne mai descurcăm. Dar la suflet este ceva mult mai profund. Și la psihic. Care ne depășește. Exact. Un preot, dacă vreți, este mult mai... mult mai ancorat în latura aceasta de sine. Are Duhul Sfânt care se coboară peste el și atunci când săvârșește spovedania, chiar dacă se încarcă,
reușește să se și elibereze. Să se elibereze. Orice altă meserie nu face asta. Și la un moment dat, și în psihologie, câte informații ai cunoaște, te blochezi. Și chiar mergi către ego. Este nevoie totodată în afecțiunile acestea ale psihicului, da? De un preot, de un duhovnic care are căile lui spirituale. În corelație cu un psiholog ar putea, ar face o treabă minunată pentru boala, frumos, dai. Pentru boala psihică aș recomanda un psihiatru care l-ar ajuta pe bolnav, aici mă refer când este chiar nevoie de psihiatru, da. Pentru că l-ar ajuta pe bolnav să intre în zonele acestea cu substanțele neuronale. De ce se întâmplă? De ce este foarte important să înțelegi? Și medicația psihiatrică are rolul ei, pentru că... Psihologul și psihoterapeutul facem o delimitare foarte clară. Psihiatru este medic, în sensul că el nu face psihoterapie, el pur și simplu pe un diagnostic pus în psihoterapie dă medicamentație. Medicamentația, aceste substanțe care au scăzut, da, sau din potrivă sunt... Prozacul, de exemplu, ridică și dopamina și serotonina, dar, repet, luat mai mult de 6 luni, deja creează dependență și nu vrem să facem asta. Deci dacă putem să facem lucrul ăsta singur, prin gândurile noastre, adică tot ce înseamnă lucruri sănătoase, ieșit afară, plimbat, obiectivitate, adică nu fac numai ce spun eu, nu fac numai ce am învățat acasă, țin și de ceilalți, pentru că este societate și văd că nu numai ce s-a întâmplat la mine în familie funcționează. Poate eu am o educație, ceilalți au o altă educație. Uite, tinerii când se căsătoresc. Acum, este normal că atunci când te duci în familia celuilalt, oricum și la o întâlnire, tu nu mergi singur, mergi singur fizic. Dar în capul nostru există acele voci. Mama și tata sunt prezenți tot timpul, indiferent dacă noi să zicem că ne-am supărat pe ei, da? Și atunci, normal că fata când vine să cunoască familia băiatului și invers, nu va face exact ce au făcut acei oameni. Pentru că nu are cum, nu a stat acolo. Și atunci și ea trebuie să înțeleagă și să fie răbdătoare și iubitoare și să înțeleagă o altfel de educație, dar și el când merge acolo. Și implicit și familia care adoptă persoana, bineînțeles. Și atunci, în substanțele acestea, deci substanțele neuronale, haideți să le și spunem, dopamina, repet, serotonina sunt hormonii generale ai fericirii, apoi oxitocina și endorfinele, sunt cei 4 mari hormoni ai fericirii, da? Mai este și adrenalina, dar nu face parte din... adrenalina este hormonul vieții, activării. Atunci când un bolnav, de exemplu, suferă un infarct, se injectează adrenalină. Da? Mai există, bineînțeles, și hormonii stresului, cortizolul și ceilalți doi. Și mai există și hormonul GABA, care are legătură cu meditația. Vorbim despre aceștia 4, dar în principiu de dopamină și serotonină. Am vorbit de dopamină. Deci dopamina, oamenii cu dependențe au exces de dopamină, da? Deci caută în sevraj exces de dopamină. Hai să nu mai să nu ne mai gândim că își revin singur. Deci dacă au ajuns în dependență mai mult de 6 luni dependenți de dopamină, nu-i mai putem ajuta cu o vorbă. Da, trebuie medicație. Medicație, da. Pentru că substanțele neuronale, ce se întâmplă? Unele cresc, dacă unele cresc, creierul este un echilibru, ca o balanță. Pe o parte unele cresc, pe o parte unele scad. Imaginați-vă că are dopamina foarte ridicată, clar celelalte sunt foarte scăzute. Cum am vorbit mai devreme, substanțele neuronale s-au calcifiat și atunci imaginați-vă o venă sau un cablu care nu mai funcționează. Nu mai funcționează, da. Și atunci merge la psihiatru, da? Pentru a neutraliza acele... Pentru a interveni cu medicația. Bineînțeles, pentru că și dacă face asta, să revin la ce am spus, deci psihiatru este medic, a făcut medicina, noi suntem specialiști pe zona asta de intervenție psihică. Avem programe prin care să... Degeaba vine un bolnav psihic la psihoterapie, pentru că este ca și cum a merge fără o mână. Sau este ca și cum a merge cu o durere extraordinară de cap
Și eu sunt acolo bine dispusă și sunt foarte fermă și sunt o persoană, ca și psiholog, sunt o persoană care vrea să te conțină, iar tu nu poți să vezi lucrul ăsta și nu poți să-ți creezi o relație, o rețea neuronală nouă, că n-am cum. Pentru că tu nu ești nu ești apt să faci lucrul ăsta. Mă duc la psihiatru, te trimit de fapt la psihiatru, iei medicamentul, practic revine creierul la normal, atunci ușor, ușor, în combinație cu psihiatru, de asta trebuie să se mențină o relație între psihiatru și psihoterapeut. Și pentru cine își dorește, și un preot. Și atunci lucrurile merg, n-au cum să nu meargă către un făgaș. Vedeți ce frumos lucrează medic, psihoterapeut și preot. Mai rar aud psihologul care îi trimite pe cei care deja ajung la o patologie avansată la psihiatru. De regulă doresc să vină să stea de vorbă că îi ajută. Dar așa cum spuneai, când omul deja este foarte afectat, este foarte bolnav, are nevoie de medicație. Este bine. Și apoi să meargă în paralel. Iar psihologul sau psihoterapeutul este foarte eficient în stadiile incipiente de boală. În stadiile sănătoase, deci la psihiatru merg oamenii, și nu este vorba de judecată, pentru că și la medic merge, deci la medic merg oamenii bolnavi, la psihoterapeut merg oamenii care încă sunt în zona de normalitate, dar și ceilalți lucrează, bineînțeles. Dar care conștientizează că totuși au o prevenție, cumva, care i-ar bloca în timp. Sigur că da. Și este egoist. Și nu spun ca judecată, ci o spun pentru că mergem tot în zona de ego, ca un specialist să nu recomande și alți specialiști. Foarte frumoase recomandări. Ne apropiem și de finalul emisiunii. Sigur. Proiectul durează la lung, așa cum spuneam. Sunt foarte mulți pași sau foarte multe trepte, dacă gândim așa o scară a ascensiunii conștiinței noastre, a sufletului nostru către sine. Așa că vă dăm întâlnire tuturor și în luna februarie cu psihologul Cosmina Olteanu, da? De la ego către sine și imediat. Și știu că ne-ai propus un exercițiu, da? Te rog, o invit pe doamna Adina Perianu, care este și dânsa o colaboratoare și o membră a echipei și a familiei Centrului Cultural Pitești, să ni se alăture, să ne ajute în tehnica. Aș avea nevoie de tine și de doamna și de un scaun. Super. Și pe și un scaun ne ajută colegul Alex. Așa. Să vedem ce ne-ai pregătit. Sigur. Așa, cred că trebuie să refacem puțin și cadrul. Da? Imediat. La distanța aceasta sau să ne mai apropiem, cum e potrivit. Este foarte bine. Așa, te ascultăm, ce ne propui pe final? Vă propun, este un exercițiu pentru noi toți, un prim pas pentru conectarea de sine și conștientizare corporală. Te rog, Carmen, să lași microfonul pe masă, să vă puneți în poziția cu picioarele, ambele picioare pe pământ, că așa vă face și eu. Da, deci un picior peste picior. Da. Mâinile pe picioare, așa. Da. Ne punem căutăm o poziție cât mai relaxantă și totul se face cu ochii închiși, pentru că cel mai important către sine mergem cu ochii închiși. Și începem. Vocea mea va deveni din ce în ce mai calmă. Vă rog să-mi ascultați vocea și să vă conectați la cuvintele mele. Începeți să simțiți corpul din ce în ce mai mult. Creierul are capacitatea de a ajuta plămânii să respire cât mai bine. Așa că vă rog să respirați intens și să inspirați. Vă rog să inspirați și să expirați pe gură. Încă o dată faceți acest pas. Vocea mea vă cuprinde. Sunteți în siguranță aici. Este cald și bine. Sunteți înconjurați de oameni care vă iubesc. Sunteți în siguranță. Veți simți cum un bulgăre de lumină este deasupra capului vostru și emană o energie și o lumină împreună cu o căldură
atât de intensă, încât vă cuprinde corpul. Încercați să observați ce se întâmplă cu voi în acest moment. Poate simțiți un blocaj, poate simțiți un deblocaj. Totul este în regulă. Mai departe, acest glob de lumină poate să aibă orice culoare, așa cum vă imaginați dumneavoastră. Poate să fie incolor, poate să fie alb, negru, poate să fie de orice altă culoare. Acest glob de lumină începe ușor, ușor să intre în zona capului nostru. Simțim ceva sau nu simțim? Stăm cu această emoție acolo. Apoi această lumină merge către zona gâtului. Stăm cu această emoție, stăm cu acest glob de lumină care ne cuprinde zona gâtului. Este o senzație plăcută? Sau senzație neplăcută? În acest timp respirăm și inspirăm. Globul acesta călătorește în zona pieptului și a inimii, a plămânilor. Observăm ce se întâmplă și aici. Apoi călătorește în zona stomacului, în zona abdominală. Vă rog să observați dacă aveți blocaje, dacă aveți sentimente neplăcute, senzații neplăcute, ori plăcute. Globul călătorește în zona bazinului. Pleacă și de aici și merge către membrele inferioare și superioare până în vârful picioarelor. Conștientizați ce se întâmplă cu voi în acest moment. Nu este nimic rău, nu este nimic bun neapărat. Totul este în siguranță. O să vă rog să stați cu dumneavoastră în aceste clipe și când vă voi spune să reveniți ușor, să nu o faceți brusc. O să vă las un moment fără vocea mea, iar apoi vă voi chema înapoi aici cu mine. Încercați să veniți către mine. Când vă simțiți în siguranță și pregătite să deschideți ochii, respirați și deschideți ochii. Mulțumim, într-adevăr, o senzație foarte plăcută de relaxare și parcă simțim fluxul nostru energetic cum circulă. Aș vrea să spun. Vă rog, doamna Alina. Mulțumesc! Cum a fost? Deci și eu am mai făcut... Considerați că ați venit la o ședință de psihoterapie? Exact, asta am și spus când m-au întrebat surioarele unde mă duc astăzi. Mă duc la psiholog, am așa spus. Este. Și vă mulțumesc, doamna directoare, pentru că mereu ne aduceți câte un psiholog de valoare. Chiar și așa tânăr are o valoare extraordinară. Energiile se atrag, după da. Ce credeți? Deși nu m-am uitat, doar când am deschis ochii, că am văzut că e telefonul albastru. Culoarea mea a fost albastră. Și pentru că eu o iubesc. Albastru văd acolo. Asta e culoarea mea, albastră.
o iubesc foarte mult. Astăzi am vrut să mă îmbrac în albastru, dar mă atrage prea tare roșu. Și vreau să vă mai spun ceva, că prezența unui copil în sală ne aduce numai bucurie și o energie s-o chemăm că este pozitivă, extraordinară. Elisea. Și mi-a făcut de câteva ori cu mânuța. Ai o frumusețe și îmbrăcată în costum tradițional. Și are atâta roșu și albastru. O frumusețe. Cunoști culorile? Da? Alicia? Elisea. Elisea? Spune, mama, cunoști culorile? Da. Bravo. Îmi place de tine mult. Și vreau să mai spun ceva relativ de fetiță. Eu nu mi-aduc aminte cum am avut părul, decât, așa, mai accentuat, când am avut primul iubit, care și soțul și tatăl copiilor. Pentru că aveam cotițe. În tot liceu am purtat cotițe. Primul lucru negativ pentru familia mea, care crede? Mi-a tăiat breton. Să nu stai breton, că ai fruntea înaltă și frumoasă. Să faci cum vrei. V-ați simțit bine, să înțeleg, în urma da. Acestui experiment. Foarte bine, foarte bine. Și faptul că am dat cu ochii de culoare albastră, că am văzut acolo puțin bleu, am văzut albastru aici, sunt prizele albastră. Și ați vizualizat globul de culoare albastră așa da, cum da, ne-am spus. Da. Foarte bine m-am simțit. Eu l-am vizualizat verde. Da? Eu am trăit mult în verde, sunt horticultor. Și mai mi-am adus aminte ceva. Poate unde? În timpul experimentului, da? Da, mi-am adus aminte de părinții mei. Exact. Da, de socrii mei. În primul rând, m-am învățat foarte bine din primul moment când am fost în casa lor, că știți. Da. Socrul meu se ducea repede, chiar dacă făceam eu mâncarea, să spele vasele. Și socrul m-a salutat, să nu-l las. Și zicea, ce? Spăl la altcineva? Spăl la familia mea. Nu, tu du-te lângă soțul. Soțul lucra la uzine și se ducea. Un soțul modern. Ați simțit blocaje, deblocaje în momentul respectiv? Nu, așa ceva. Vreo senzație de durere sau vreo senzație de descătușare? De niciun fel. De niciun fel. Aș putea să spun, dar poate că asta e tot în capul meu. La care percepția? Nu, n-am avut. Nu am niciodată senzație de durere. Sigur că mai am o trezire câteodată un picior rur. Dar foarte, foarte rar și numai ce mă gândesc și îmi trece. Deci nu am senzații de durere, chiar dacă mă apropii cu 4 repeți de 75 de ani. Reverență și vă mulțumesc mult să mai veniți. Ne plac și mi-a plăcut mult, mult experimentul. Iar pe doamna directoare am simțit-o aici caldă. Efectiv, între noi nu mai era niciun spațiu. Nu mai era. Vedeți ce înseamnă sinele? De fapt, sinele înseamnă unitate. Și este bine să înțelegem că acest exercițiu nu o să fie mereu la fel. Uneori vom simți blocaje, alteori nu. Cu cât îl vom face mai des, ne apropie de starea noastră de sine. Da. Vreau să vă mai spun ceva. Facultatea mi-a hotărât-o eu împreună cu iubitul meu. Dar socra mea, eu am zis, e mai bine când plecăm. Vreau să fac politehnică, vă dați seama că făceam realul la Bălcescu. Doamna mie, nasia mea, nu o să uită. Și a spus și lui tata, nu o lăsa să meargă la politehnică, că nu intră. Și noi ne uitam, cum, ce să fac să ajung totuși ingineră, că dânsa a spus să se lasă că găsești un inginer. Și vreau să vă zic, până n-am găsit horticultură și ieșeam inginer, nu m-am lăsat. Și la asta am dat.
Cea mai frumoasă facultate. Să rămână că m-ați invitat. Mulțumesc din toată. Să mai aduceți. Sigur că da. Da. Mi-au plăcut și ceilalți psihologi. Rămâneți alături de noi, că facem încheierea împreună. Cuvântul de final, Cosmina, te las pe tine. Încă o dată îți mulțumesc pentru această inițiativă. Proiectul tău este o bucurie. Te așteptăm în fiecare lună cu noi teme de dezbatere, pentru că suntem cu toții împreună pe drumul de la ego către sine. Te rog să încheie. Mulțumesc, vă mulțumesc și eu. Și o las pe fetița mea să încheie această emisiune. Elisea, te rugăm. Ce vrei să ne spui? Tu ne-ai ascultat cu atenție. Vrei să ne spui ceva? Ai vrea să ne spui ceva? O să spun eu pentru tine? Iubire și recunoștință. Reverență. Îți mulțumesc. Vă mulțumesc. Să știi că mama te iubește, da? Îți mulțumesc că ai venit alături de mine și mulțumesc tuturor pentru că mă susțineți și în primul rând, Carmen, pentru această oportunitate. Vă mulțumesc și să ne vedem cu bine de acum încolo. Doamne ajută! Cu bine tuturor!